Pentru mai mulți elevi din clasele a 9-a și a 11-a de la Liceul de Arte Sigismund Toduța, ultima săptămână de școală nu a fost doar o formalitate. Elevii au participat la școala de vară de restaurare de la Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva, acțiunea aflată la cea de-a 5-a sa ediție. Școala de vară a fost reluată după perioada de pandemie, iar experiența anilor anteriori arată că anual sunt absolvenți de la Toduța care se îndreaptă spre acest migălos domeniu, prea puțin vizibil, din păcate. Acesta e, cred că, al cincelea an în care noi venim, cu o mică pauză în acești 2 ani de pandemie și cam în fiecare an am avut măcar un elev care a urmat mai departe cursurile de restaurare. Aici sunt prezenți elevi de la Liceul de Artă, de la specializarea ceramică și de la specializarea sculptură și vreo 2-3 doritori de la grafică și alte specializări. Experiența de la școala de vară a muzeului le este folositoare elevilor de la Toduța, atât în activitatea specifică școlii pe care o urmează, dar și pentru viitor, aceștia putând aprecia la adevărata valoare lucrările restaurate. Unele lucruri pe care ei le învață aici le aplică și la atelier, în situații extreme în care e nevoie să-și repare lucrarea, să o restaureze. Și chiar dacă nu lucră mai departe, nu aplică toate tehnicile restaurării, mare parte din ei reușesc să aprecieze apoi în muzee munca arheologilor și a restauratorilor. Elevii au fost asistați de specialiști în restaurare de la Muzeul Devean, iar intervențiile au fost făcute pe materiale care nu fac parte din patrimoniul muzeului.